care sunt riscurile asociate investiției în obligațiuni? Evident, primul și cel mai important este riscul de credit, adică posibilitatea ca emitentul să nu își poată respecta angajamentele financiare. În engleză, default. Când fie nu faci plata unui cupon sau fie nu poți rambursa integral principalul la scadență, un astfel de eveniment poartă numele de încălcare a obligațiilor sau default. You are defaulting on your payment obligations. Imediat de aici ne apare conceptul de credit rating, bonitatea emitentului, și apar agențiile de rating, S&P, Moody's, Fitch, care evaluează teoretic cu foarte mare atenție atât emitenții cât și caracteristicile fiecărui instrument și acordă ratinguri pe o scară, ratinguri care reflectă teoretic riscul de nerambursare. În general, obligațiunile guvernamentale, titlurile de stat ale oricărui stat, au cel mai mic risc de credit din economia respectivă. Cu atât mai mult este cazul în cazul titlurilor emise de țări cu economii puternice și stabile. În timp ce obligațiunile corporative, indiferent de numele acelei corporații, în mod natural au un risc de nerambursare mai mare, măcar prin aceea că o țară, un guvern, poate fie să impună taxe suplimentare, fie să printeze bani să genereze inflație. Deci impune o sărăcie întregii populații. Dar, în ambele situații, doar din punct de vedere al valorii nominale a obligațiunilor, titlurile de stat sunt astfel mult mai sigure decât ale companiilor. Companiile nu pot să facă niciuna din lucrurile astea. În funcție de unde te plasezi pe credit rating scale, pe scara ratingurilor, obligațiunile pot să fie investment grade sau high yield. Există o anumită treaptă pe scara fiecărui rating agency care face diferența între asta este ultimul investment grade și de aici este high yield sau junk bonds. Dacă vă puneți în clipul asta întrebarea, păi de ce ar investi cineva în junk bonds, care înseamnă un risc de nerambursare mai mare, stick around. Avem un capitol întreg dedicat acestui lucru. Al doilea risc pe care l-am și indicat puțin mai devreme este riscul de rată a dobânzii. Am explicat cum prețul de piață al obligațiunilor fluctuează invers față de dobânzile de referință. Cu alte cuvinte, într-un mediu economic în care ești un investitor ce pariază pe scăderea dobânzilor de referință, e rațional să cumpere obligațiuni cu durată mare, fie că este yield-ul mic, fie că e scadența îndepărtată, ca să profiți de scăderea viitoare a dobânzilor de referință. În sens invers, dacă te temi că urmează o creștere a dobânzilor de referință, e bine să cumperi obligațiuni cu durată mică, cum ar fi cele care au yield-uri mari sau scadențe foarte apropiate. Un exemplu distractiv pe acest subiect, pe subiectul riscului de rată a dobânzii, este comparația între două emisiuni de obligațiuni care au avut loc în 2017. Pe de o parte Argentina, pe de altă parte Austria. Ambele aceste țări au emis obligațiuni, titluri de stat, pe 100 de ani, scadență 2117. Argentina oferea investitorilor un yield de 7,9%, iar Austria 2,1%. În anii care au urmat, în 2020, în următorii 3 ani de zile, titlurile argentiniene au intrat în default. Argentina a dat faliment, nu a mai plătit obligațiunile, iar dobânzile în toată lumea au continuat să scadă, ceea ce a făcut ca titlurile austriece să se tranzacționeze la prețuri de piață de peste 200%. Da? S-a dublat prețul lor.
Dacă mai mergem încă o etapă și ajungem la anul 2023, titlurile de stat argentiniene au fost restructurate, convertite în alte obligații, au fost efectuate niște plăți și au ajuns să valoreze, în total, investitorii care au investit în Century Bonds-urile argentiniene au pierdut cam 60%. Austria nu a intrat în default, nu se pune problema, este o țară cu o economie puternică și niște finanțe stabile. În schimb, de la cei plus 200 pe care investitorii l-au plătit în anul 2020, odată cu creșterile globale ale tuturor ratelor de referință, titlurile austriece care aveau o scadență îndepărtată și un yield mic au scăzut cu 70%. În esență, era mai bine să deții titluri argentiniene care au dat faliment decât titluri austriece care continuă să tranzacționeze foarte bine. Cu alte cuvinte, ce avem de ținut minte, riscul de rata dobânzii este la fel de important ca și riscul de default al emitentului. Titlurile de stat sunt teoretic numite sigure, dar nu sunt de adevăratele sigure în orice sens al cuvântului. Există multe alte riscuri. Fiecare emitent, fiecare emisiune de obligațiuni este însoțită de un document detaliat care listează zeci de riscuri punctuale și individualizate ale acelei emisiuni de obligațiuni și ale emitentului. Și investitorii ar trebui să citească cu mare atenție aceste documente pentru a avea o analiză în cunoștință de cauză. Un exemplu simplu, riscul valutar, dacă este unul care ar putea să încurce planurile investitorilor care investesc în altă monedă decât cea în care au finanțarea și cheltuielile. Riscul de lichiditate înseamnă că este foarte posibil ca, deși tu cumperi o emisiune de obligațiuni, ea să nu fie de interes pentru alți investitori odată ce se listează și ea să nu se tranzacționeze, să nu fie suficient de lichidă și chiar dacă teoretic obligațiunile listate îți permit să le vinzi oricând pe parcurs păstrând dobânda până la zi, practic să nu poți face treaba asta. Cred că întrebarea pe care majoritatea investitorilor o au în minte când întreabă despre riscuri este, de fapt, cum pot eu, investitorul, să evaluez care este riscul de default, riscul de neplată al unei anume emitent sau al unei anumite emisiuni de obligațiuni. Cred eu că întrebarea care sunt riscurile, cum mă prind care sunt riscurile, înseamnă mai degrabă cum îmi dau seama dacă această emisiune pe care vreau să o cumpăr va ajunge la scadență cu succes sau va înregistra un default. Din păcate, nu există nicio scurtătură, nu există niciun răspuns simplu la această întrebare. Cred că acest subiect este tema multor cursuri la facultate, la MBA, la CFA și adesea este nevoie de ani de zile de experiență profesională în această carieră. Orice investitor serios va putea vorbi ore bune pe acest subiect, detaliindu-și sistemul și procedurile pe care el le folosește. Unele se vor suprapune, altele vor diferi semnificativ. Există cu siguranță, adesea, combinații de factori tehnici și calitativi, cantitativi și calitativi. De la reputația antreprenorului, reputația emitentului, istoricul acesteia cu alte emisiuni de obligațiuni, transparența, felul în care sunt redactate documentele de ofertă. Dar și, întotdeauna, cu siguranță, valorile efective din bilanțul companiei, ca și calitatea proiecțiilor financiare privind sursele de rambursare. Un prim răspuns la întrebarea cum fac să mă feresc, cum mă prind, care sunt cele care urmează să dea faliment, este un non-răspuns similar cu cel legat de analiza acțiunilor.
În loc să analizezi emisiune de emisiune, obligațiune de obligațiune, cumpără un ETF care investește în suficient de multe, în sute, în mii de obligațiuni. Unele listate, altele nelistate. Dacă tu cumperi un ETF, se diversifică suficient de mult acest risc de insolvență. Plus că ai acces, în esență, la resurse de analiză mult mai puternice decât ai tu, și anume la analiștii acelui fond de investiții. Pe de altă parte, în România nu prea avem această șansă. Deci, soluția tehnică ar fi să cumperi toate emisiunile, poate proporțional cu dimensiunea lor, poate ajustând cu niște factori calitativi pe care i-am descris adineauri, poate ajustând cu un anume scor pe care îl povestesc imediat. Există o formulă faimoasă care prezice cu destul de multă acuratețe riscul de default al unei companii. Se numește scorul Altman-Z. Acesta a fost calculat inițial pentru America, companii productive, și au existat ulterior foarte multe iterații ale acestei formule ca să țină cont de specificul altor industrii, de companii de servicii sau economii emergente, economii cu companii din țări a căror economie funcționează diferit decât cea americană. Destul de multe, nu? Această formulă ține cont de working capital, de active minus datorii curente, ține cont de stabilitatea financiară a companiei, de capitalurile proprii ale companiei, care reprezintă în esență capacitatea împrumutatului de a absorbi pierderile din anumite proiecte, fără a fi afectată capacitatea de rambursare. Toți acești factori de care e nevoie să completezi în formula Altman se găsesc în documentele publicate de companii și tu trebuie doar să le introduci în Excel. Odată ce ai făcut asta pentru toate emisiunile de obligațiuni pe care le analizezi, ai putea să sortezi după valoarea scorului Altman-Z, să verifici care companii sunt sub prag și n-ar trebui să investești și care dintre cele care au scor acceptabil oferă un yield suficient să-ți compenseze riscul ăsta pe care ți-l iei. Dacă dintre cele care au un scor Altman-Z diferit de distres, există unele care dau un yield prea mic, le ignori și pe alea. Mai poți de asemenea să ponderezi această listă de emisiuni, de obligațiuni, cu scorurile, astfel încât să cumperi mai mult dintre cele care au un scor mai mare și mai puțin dintre cele care au un scor mai mare. Sunt numeroase alte măsuri, cum ar fi EBITDA să fie semnificativ mai mare decât serviciul datoriei, adică dobânzi plus plățile eșalonate de rambursări în perioada respectivă. EBITDA asta să fie mai mare poate de 1,5, poate de 2 ori mai mare decât serviciul datoriei. Cash flow operațional să fie semnificativ peste 0. Ideal cash flow operațional să fie egal cât de cât cu EBITDA, astfel încât să arate că compania transformă în cash veniturile. Raportul dintre datoriile financiare și capitalurile proprii, ăsta să nu fie mai mare de 4. Datoriile comerciale să fie acoperite de creanțele comerciale și de cash. Adică fiecare dintre aceste măsuri ne pot da câte un pas suplimentar de siguranță în înțelegerea capacității de rambursare a unui emitent. De asemenea, fiecare dintre aceste elemente trebuie urmărite și în dinamică, împreună, atât în ce s-a întâmplat în trecut până astăzi, cât și, foarte, foarte important, împreună cu sursele adiționale de finanțare pe care împrumutul le va aduce. E foarte posibil ca împrumutul să fie acordat pentru construirea unei linii de producție sau pentru achiziția unei alte companii. Sigur că da, ar fi ideal ca fluxurile de numerare ale companiei inițiale, de unele singure, să poată susține rambursarea. Dar dacă nu e cazul, nu înseamnă că aceste obligațiuni nu sunt o investiție bună. Dimpotrivă, ne așteptăm ca firma asta să facă o linie de producție sau să cumpere o altă firmă, investiții care să susțină din cash flow suplimentar generat de ele rambursarea obligațiunilor. Și cash flow inițial al companiei fără tranzacția respectivă
să fie doar plasa de siguranță. Un element de avut în vedere este că adesea existența unor credite bancare la emitentul obligațiunii este un semn bun, deoarece înseamnă că niște oameni care se pricep la analiză și care sunt foarte stresați de riscul de nerambursare, bancherii, au analizat deja firma și ei cred că acea firmă se poate împrumuta mult mai mult decât ei o creditează deja, datorită specificului aversiunii față de risc a băncilor. Ei își iau o marjă de siguranță foarte mare atunci când creditează pe cineva. Un exemplu foarte distractiv și elocvent în același timp este istoria acelorași obligațiuni pe care le-am pomenit adineauri, Bitnet 19. Era prima noastră emisiune de obligațiuni în anul 2016. La momentul acela aveam o finanțare bancară de aproximativ 2 milioane de lei. Și estimam nevoi de investiții în working capital, când ești o firmă de servicii și de comerț, working capital-ul este investiția pentru extinderea companiei, estimam noi nevoi de încă 2 milioane. Așa că am mers la investitori cu un document, un memorandum de ofertă, care detalia această situație și fix cu acest argument. Dragi investitori, 2 milioane avem finanțări bancare. Asta înseamnă că băncile sunt foarte sigure că noi putem rambursa 2 milioane. Și sigur mai mult de atât. Uitați care este planul nostru, de ce vrem încă 2 milioane. Dar, ținând cont că toate creditele bancare au clauze de genul, odată cu schimbarea situației emitentului, inclusiv sau în special prin atragerea de noi finanțări, banca poate declara scadent creditul peste noapte, îți poate cere banii înapoi. Datorită existenței acestor clauze, pentru a ne feri de situația în care noi atragem de la voi investitorii 2 milioane de lei și băncile ne cer și îi dăm înapoi la bancă pentru a închide creditele, vă rugăm, dragi investitori, să ne finanțați cu 4 milioane. Asta ne permite să închidem creditele, dacă este cazul, și să avem cele 2 milioane de care e nevoie. Această ofertă, deși urma a fi lansată în lunea imediat după votul de Brexit, am întârziat-o încă 2 săptămâni și ulterior am derulat-o cu succes, am atras puțin peste 4 milioane pe care le ținteam, de la 40 de investitori, 36 de persoane fizice și 4 companii. Momentul distractiv este următorul. După ce am anunțat pe bursă și presa a preluat această premieră, o emisiune de tip high yield a unui emitent foarte mic, care urmează a fi listată la Bursa de Valori București, și declarația de ce am cerut 4 milioane ca să putem închide relația cu băncile, momentul simpatic a fost că fiecare dintre băncile cu care noi aveam o relație de afaceri ne-a sunat și a zis: vă rugăm să nu închideți creditul nostru, realizăm că aceste obligațiuni au o scadență foarte mare, le putem trata noi bancherii ca și cum ar fi capitaluri, equity, nu neapărat în debt, așa că tocmai ce vi s-a întărit situația financiară și nu mai suntem stresați, vă rugăm să nu închideți relația cu noi. Pe scurt, nu există nicio soluție ușoară și scurtă să aruncăm un singur ochi asupra unei emisiuni de obligațiuni și să înțelegem bine riscul de default și să ne ferim. Vestea bună este că e mult mai ușor însă să analizăm fluxurile de numerar ale unei obligațiuni decât să ne imaginăm, să prezicem cu exactitate fluxurile de numerar ale unei companii în general pentru a ne da valoarea firmei și să cumpărăm acțiuni.